O să facem... Știi că e primul meu episod? Și o să facem o casă frumoasă. Pe creativ. Nu o să mai vorbesc pentru că nu ești genul vorbesc. Să vorbesc așa că nu vine mie. Nu știu ceva. Să facem din piatră și din văd și din chestii. Așa, mai bine un lemn. Lemn. Așa. Lemn. Nu că nu o să iasă chiar așa de fain. Wow, ce fain a ieșit. Știi cum să iasă așa. Nici nu vreau să iasă așa. Nu o să-i fac acoperiș dacă pot gândire asta. Nu-mi place mie acoperiș. Ciudat. Arcă plouă așa, cum e să fac un acoperiș. Așa nu-mi place. Să-mi spuneți în comentarii dacă a făcut căsuța. N-am luat-o de pe internet, să așa o fac eu acum și vorbesc serios. Imaginez și eu ceva. Ce asta? Așa. Deci o să facem doar așa. Și jos puțină piatră sau lemn să vedem cum arată mai bine. Tam. Tam. Tam, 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 tam. Nu-mi place genul. Nu știu. Eu așa m-am gândit. Nu să-i fac acoperiș. Vreau să fac așa ceva de genul. Wow, ce frumos arată. Mă place. Vreau să o plac. Căsuța. Nu, astea. Nu, împarți. Așa. Așa. Arată bine, mie îmi place. Nu știu cum să vă placă vouă un episod. Nu știu cum să vă placă vouă căsuța, dar mie îmi place. Mai punem ușile și gata. Nu știu că o să mai fac multe episoade. Îmi trebuie și internet. Nu prea am internet mereu. Spuneți în comentarii dacă să mai adaug ceva la casă. Ușile. Și să trimit. Nu mai am ce să mai fac la casă. Dacă vă place, dați subscribe și tot așa. La revedere!